Spațios, cu o eleganță și cu un stil deosebit, Restaurantul Sala de Aur este un complex de cultură, artă și divertisment destinat organizării celor mai frumoase ceremonii. Se caracterizează prin atenție, rafinament și generozitate. Bună ziua, sunt Cristina și vă dau întâlnire la un nou proiect organizat de compania Nunta.md, sfatul specialistului. O avem alături pe doamna Mîndrilă, administratoarea Restaurantului Sala de Aur. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua și bine ați venit! Pentru început aș vrea să ne spuneți cine a venit cu ideea înființării restaurantului și cum s-a ales denumirea. Ideea înființării restaurantului este a stăpânilor acestor local, care au mai avut o experiență în Chișinău, undeva în sectorul Botanica, după care, văzând acest local, l-au transformat în acest super restaurant. Ei au avut ideea, denumirea au ales-o tot ei, noi am acceptat-o cu mare drag. Inițial, când am văzut restaurantul, eram sigură că așa trebuie să se cheme, anume Sala de Aur. Anume Sala de Aur. Dar de unde a apărut această formidabilă plăcere sau pasiune pentru a susține un restaurant de calitate? A fost o provocare la început foarte mare, fiindcă intrând, făcând primii pași pe aceste scări frumoase și intrând și văzând sala acum 10 ani în urmă, eram sigură că nu o să am capacitate să fac față. Mi-a părut extraordinar de mult suflet pus, mi-a părut extraordinar de greu că o să fie. E cu adevărat foarte formidabil localul, era atunci când l-am văzut cu primii ochi. De unde a apărut, cred că din anii studenției. Eu am făcut tehnologia produselor alimentare și de acolo cumva m-am reorientat spre acest sector. Mi-a plăcut întotdeauna, cu toate că sunt sigur că oriunde aș fi activat, eram la fel de demn angajat și la fel de bine încercând să fiu la fel de bine instruită. Dar cu atât mai mult îmi place domeniul restaurantelor, e foarte, foarte, foarte frumos și foarte mult, cu foarte multă dragoste se lucrează aici, față de alte domenii. Ce sfaturi oferiți tinerilor care sunt în căutarea unui restaurant, unui local potrivit pentru nuntă? La ce trebuie să atragă atenție și la ce trebuie să spună nu în alegerea unui restaurant? Ce sfaturi am putea să le oferim? Multe. Depinde și ce își doresc ei. Trebuie să fie foarte, foarte atenți, în primul și în primul rând, unde este poziționat restaurantul, cât de accesibil, cât de aproape de oraș, cât de departe, cât de mult spațiu pentru parcare are, fiindcă asta e o chestie care pare așa nu foarte importantă, dar e foarte important ca 100 de unități de transport ai publicului să ai unde să le parchezi și să fie și păzite. E foarte importantă atitudinea restaurantului față de publicul său și acum e foarte ușor tinerilor însurăței să afle multe impresii despre local. După care trebuie să fie foarte, foarte atenți. Deja văzând că totul e foarte frumos și ok și le place și e cald și e așa, trebuie să fie foarte atenți la ce se pune pe masă, la cum se pune pe masă, la cum se dă, la cât de bună este deservirea, la câtă amabilitate au în ochi oamenii care deservesc. La bucate, cam astea sunt criteriile de bază. Da, spuneți-ne de ce anume Sala de Aur pentru viitorii miri și mirese? Păi, de ce anume Sala de Aur? De ce? Că ea are o atitudine foarte, foarte, poate cea mai corectă din oraș față de publicul nostru și aici știu ce vorbesc, fiindcă sunt și eu client al altor localuri din Chișinău și îmi pare câteodată extrem de rău și îmi pare câteodată extrem de rușinos faptul cum sunt deservită, cum sunt primită, ce mi se răspunde când am și eu niște nevoi în oraș. Și aici pot să bag mâna în foc să zic că Sala de Aur e aproape cea mai corectă din oraș către publicul său. De ce e Sala de Aur? De ce că e foarte cald la noi, că e foarte comod, că e foarte frumos, că avem o bucătărie foarte gustoasă, că știm ce dăm, cum dăm, cui dăm, ajutăm enorm. Cred că doar la noi, poate o să fiu puțin obraznică să zic lucrul ăsta, dar cred că doar la noi ai oportunitatea de a alege bucate care le vrei tu. Că eu văd standarde peste tot. Uitați aici, luați asta. Aici nu este așa. Aici ai posibilitatea să-ți iei ce vrei tu, cum vrei tu, fiind ajutat de către noi.
Plus, la toate mai avem și doar o singură sală, te simți foarte liber și nu intersectezi cu nimeni. Nimeni aici e foarte ok. Care e capacitatea sălii? E de maxim 240 de oaspeți. Destul de încăpătoare, mai mult ca atât balconul ăsta de pe perimetrul sălii din păcate ne fură foarte mult public, deci spațiu avem. E foarte ok să joci o nuntă aici, singur, să nu intersectezi cu nimeni. Și apoi și de servire, ca la Sala de Aur, nu prea este, dacă nu să mă lăsați să fiu prea modestă. De ce e Sala de Aur? Înțeles? Știm că pentru foarte multe cupluri contează cât de sătui vor merge acasă oaspeții. Spuneți-ne care sunt criteriile prin care ajunge un bucătar să facă parte din echipa restaurantului și care sunt calitățile unui bucătar Sala de Aur? Criterii. Bucătarul de la Sala de Aur trebuie să fie foarte bine instruit. Deci cel care vine să facă parte din colectivul Sălii de Aur, el trebuie să aibă neapărat o instruire în domeniu. Trebuie să fie un bun profesionist. Chiar dacă ceva nu cunoaște, el vine din sectorul bucătăriei. Și atunci, lipindu-se aici, sunt niște pași, sau dacă vreți dumneavoastră să-i ziceți criterii, da, e foarte bine să fie un om foarte, foarte disciplinat. E foarte bine să înțeleagă un lucru care e rușinos să-l spun, dar o să vă zic. În domeniul ăsta presupune foarte multă hrană propriu la fizic. Deci bucătarii din oraș sunt obișnuiți că dacă e cu mâna pe ceva, înseamnă că cel ceva îl poate lua acasă, îl poate folosi. La noi nu e așa și din păcate iată, asta ține de disciplină. Dacă e bine instruit, dacă e capabil să se disciplineze împreună cu noi, poate face parte din colegii din gașca noastră. Nu e atât de greu. Avem o echipă foarte tânără, îi primim pe toți care fac față și care nu mi pare că sunt relativ buni, așa ca și noi. Cam astea sunt criteriile. Și o ultimă întrebare. Mulți tineri practică o a doua zi după nuntă, în o atmosferă mai familială. Dumneavoastră practicați a doua zi la zeamă? Da, sigur că da. Foarte mulți tineri la jumătatea nunții deja așteaptă, fiind puțin obosiți, deja așteaptă a doua zi. Sunt, practicăm, evident că da. Mai mult ca atât vreau să vă spun că, iarăși revin la modestie, zeama ca la Sala de Aur n-am mai mâncat-o nicăieri în oraș și îmi pare foarte, cu mândrie mare spun lucrul ăsta. E foarte, foarte gustoasă. Mai mult ca atât, am avut deja 2 sau chiar 3 situații când mirii și-au permis la jumătatea nunții, la final de nuntă, la ora 3 de noapte, să invite publicul la zeamă necomandând-o. Deci era extrem de încântat de gustul bucatelor și un pic de alcool și a permis să cheme tot publicul din nuntă. Ca să vin eu la 7 dimineața să găsesc înscris bilețel de la colegii mei, doamna Carolina, fiți atentă, ei vin la 3 la zeamă. Am făcut, am organizat, le-am servit zeamă cu mare drag, fără nicio problemă. Dacă nu avem nunta a doua zi, cu cel mai mare drag o facem. Obișnuit. Noi vă mulțumim pentru sfaturi și pentru detaliile pe care mi le-ați oferit. Vă dorim un an cât mai productiv și mai prosper. Să dea Dumnezeu și vouă la fel. Și eu vă mulțumesc. Cu sfaturi utile pentru viitoarele cupluri care sunt în căutarea unui local potrivit a fost doamna Carolina Mîndrilă, administratoarea Restaurantului Sala de Aur. De asemenea, aducem mulțumiri și studioului Victor.md. Dragi miri și mirese, dacă vă doriți calitate, idei și frumos la evenimentul dumneavoastră, atunci îi găsiți pe site-ul Nunta.md. Iar alături de voi a fost Cristina Cosnician, moderatoarea proiectului Sfatul Specialistului. Toate cele bune vă doresc și până la o nouă întâlnire. Tinerilor care sunt în pregătirile de nuntă le doresc multă răbdare și mult succes!